Salut, prieteni! Sunt Mihai Stepanov cu un video nou despre bursa Buzex. La înregistrare, aici noi ni se dă 100 de monete gratis, dar unele persoane care cunosc bine limba vor să facă traduceri, diferite postări, pot să încerce norocul să devină ambasador al bursei date, care... Deci poate nimeri în lista celor aleși. Deci pe țară poate să fie mai multe persoane. Un ambasador lunar va primi 1300 de dolari. Timp de 2 ani. Și cine dorește să câștige așa sumă? Deci intrați în direcția Global Ambasador, unde se deschide astfel de informații și se spune că aceste persoane cine vor deveni ambasador vor primi 10.000 monete lunar cu valoare de 1.300 de dolari timp de 24 de luni. Pentru aceasta, mai jos este informația ce trebuie de făcut pentru aceste 1.300 de dolari lunar. Citiți atent, dați traducere. Dacă socotiți că aveți așa potențial, mai jos este o formă care trebuie îndeplinită și trimisă cu datele voastre lor. Iar când veți fi primit în calitate de ambasador, veți apărea aici, în lista aceasta, unde sunt mai multe oameni, văd 8, 16, 24, 30 de oameni, dacă nu greșesc, sunt deja. Deci, vedeți. Acum se face înregistrarea pentru a primi 100 de monete gratis, care fac 13 dolari. Deci, trebuie de introdus aici un e-mail pe care va veni un link de confirmare. Introducem e-mailul, apăsăm, că nu suntem robot, și apăsăm pe butonul acesta, Join Buzex nou. După aceea, pe e-mail, vine o scrisoare în care este un link pe care trebuie să apăsăm. După ce am apăsat pe acest link, se deschide o astfel de pagină unde nouă ni se dă o parolă temporară pe care o folosim pentru a intra în cont. Și ne felicită că am făcut confirmarea. După ce am intrat în interior, mai jos se văd monetele, iar noi vedem așa ceva. Dacă dorim să cumpărăm monete, asta pentru cine dorește. De idee, nu intră cei ca să cumpărați, dar ca să faceți pașii următori, ca să primiți aceste monete în final. Că dacă nu facem verificarea, nu facem mai departe primirea monetelor. Deci uitați-vă, pentru a face verificare, intrăm încoace la setting. Unde este informația general? La general trebuie de editat informații despre username, numele, prenumele, pe urmă uitați-vă data nașterii și așa mai departe, și salvați. După aceea intrați la kick. Aici e cel mai important. Unde trebuie să introducem din nou datele care sunt ca în buletin. După aceea introducem, deci la mine deja sunt salvate, la voi îți trebuie să apăsați pe un buton ca să salvați datele care le-ați introdus. Când salvați apare așa ceva, cu succes, apăsați pe OK și continuați mai departe. Mai jos este posibil de adăugat buletinul în prima, în a doua adăugăm buletinul în formă de selfie, adică unde ținem buletinul în mână și fața noastră, deci poza a doua. Deci. Iar într-a treilea adăugăm utilități la servicii comunale, deci un bon.
pentru utilități, pentru gaz, lumină, internet, telefon sau un extras din contul bancar. Tot merge dacă nu avem pe numele nostru careva servicii comunale. Deci, apăsăm pe Submit, Submit de fiecare dată când le adăugăm ca să salvez. Și în final, deci la noi trebuie să fie așa ceva. Verification status, ID, pending, pending, să zicem verificare. Când o să fie verificat, când o să fie accept, or, să vedeți că în 48 de ori, cum am înțeles, o să face acest lucru. Dacă nu s-a acceptat, deci uitați-vă, posibil că poza care a trimis-o ori s-a greșit ceva, n-a trimis acolo unde trebuie. Deci s-a încurcat cu locul, buletinul, cu selfie sau eu știu. Deci din cauza dat poate fi tot refuz, ori din cauza că calitatea documentului este foarte ră. Deci nu se vede informația în acea foto, deci ea trebuie să fie de calitate înaltă. Iar după ce ați făcut acest lucru, întoarceți în dashboard, apoi în referral link. Și aici este linkul nostru de referral, dacă doriți să invitați alte persoane. Deci cam atât ce am vrut spun, numai bine.